acesta ar putea fi sezonul tău. Cu tine, Superliga e super! Bun găsit, prieteni! Suntem Cosmin Boleanu și Bogdan Cosmescu și vă invităm alături de noi pentru o partidă care se anunță extrem de interesantă și jucată în condiții speciale. Dinamo Petrolul, ca urmare a incidentelor de la meciul dintre Dinamo și UTA, atât Dinamo cât și UTA au primit o pedeapsă de 4 partide pe teren propriu în care nu au voie spectatorii, însă s-a găsit o portiță în regulament, aducerea copiilor. Întase Nico Dua, cel care are titular incontestabil, în sistemul cu 5 apărători, nu știu, cel cu 4 și... A jucat Dumitriu acolo. Da, și Dumitriu doar rezervă. Altă experiență, oricum. Poziție bună, poziție bună din care șutează la poartă Jair. Golgheterul Petrolului, da. Surprinzător după mine. Bine, sigur că Robisu a fost plecat o vreme în Liga 3-a din Arabia Saudită. Cosmine, să vedem faza asta fixă, pentru că atunci când construiești greu, de fazele astea fixe trebuie să-ți dai speranță. Sigur. Și iată... De calitate individuală. Indiferent de picior, stâng, drept, ce vrei tu. Mă aștept sincer să fie schimbat la pauză, Ișvan. Să vedem. Ei, atât pe Milano. E ocazie mare. E bună. Gol! Moura! Moura cu stângul! Moura! Măcar ca atitudine, Dinamo merita acest gol. Hai să spun ceva, e primului gol în Liga 1. Joacă aici la noi din 2018, când a venit la Șepți Sfântul Gheorghe. Și a jucat la Șepți și la, am mai fost la Dinamo, la Gazmetan a jucat. Bine, da, așa. Nu ține nimeni, nici nu se uită, dar Țicu-l vede aici. Țicu, l-ai văzut, da. L-ai văzut, Țicu. Abdallah era rezolvat, îl ținea cineva pe Abdallah, n-avea niciun rost Țicu să se ducă acolo la Abdallah. Bine, cred că așa a alunecat un pic, nu știu dacă îl salva altfel sprintul, da, ce a încercat el plecarea. Șutul lui Moura, totuși, nu era o execuție foarte simplă, în special pentru dreptaci. Nu e. Acolo pe șaia la 1.90. Patrick Țicu, e bună asta, la Patrick era lângă el. Nu, Velkovski. Pauză în ultimul meci al etapei. Dinamo conduce Petrolul cu 1-0 după golul marcat de Moura. Cu joace așa, va avea viață grea în următoarele 7 etape. Cred că nu va rămâne în ritmul ăsta. Nu, ideea este alta, nu înseamnă două meciuri. Hai să-l vedem aici pe Ișvan, care dă cu stângul și nu dă rău. Hanca! Portarul l-a dat la 10 metri peste poartă. Da, de ce nu dai de cât poți? Dar poate să-și oprească. Are timp să oprească mingea. Uite-te! Jair. Grozav acolo, îi ții cu bună pasa asta. Și înapoi pentru Grozav! Oh, ce parată! Fabuloasă! Ratată de Petrol. Ne jucă nimic, da. Asta e problema lui Dinamo. Ce bine scoate aici, are timp. Cred că era atât de sigur pe el Grozav că dă mingea asta în poartă. Dar a dat-o bine, nu știu, adică... Bine era dacă intra în poartă. Bine era dacă dădea pe sus. Dacă dădea pe sus, că mai aproape de bară, Robiso, Diomande, aici este Dumitriu, la el se duce, bună pasă, dar lasă să cadă mingea asta și o dă sub bară! După părerea mea, stângă a ales rău primul 11. Futura de la colț, Diomande! N-a ajuns să și întrebă la ea. Ce centrare mai bună decât asta poate? După părerea mea, Golubovic se putea gândi să iasă aici. Prima, Diomande, se pune bine Grozav, care... Hai să uităm la picioare aici. El a călcat. A călcat. Uite-te aici, la picioare. Aici. Poate să dea la poartă. Și asta face, dar acolo este portarul dinamovist. Da, a avut o paradă mare. Grea, asta e grea, el vede mingea târziu, trece de zid. Dar colțul lui, n-are voie să ia colțul și până aici. Nu știu, e colțul zidului aici. Unde-i Țicu? Aici e Țicu. Care dă această centrare, sunt oameni mulți. Huja, acolo este Musi. Acolo este Musi. Deci eu cred că ăsta e penalti. Și atent, ăsta este penalti. Așa mi se pare. Hai să vedem.
Așa că n-a fost offside, dar îl trage Amzăr. Pe asta zic, nu penalti? Eu zic că ăsta e penalti aici. Nu știu, mă, nu știu ce să spun. N-aș vrea să fiu. Dă penalti. Penalti pentru Petrolul. Buzău față în față cu Adnan Golubovici, care până acum a făcut un meci excelent. Se aude fluierul, grozav, grozav, înscrie simplu pe centru. Și se termină 1-1. Asta este aproape simplu. Zici tu, de ce nu avem vreo două minute? Dinamo o egalează pe FC Craiova. Schimbă clasamentul. Petrolul rămâne bine, rămâne acolo pe locul 5. Voluntar 17 puncte, Iași 17 puncte, FCU Craiova și Dinamo 16, Botoșan 14. Va fi o luptă îngrozitoare. Da, vrei să spun ceva? Sigur că e frustrant pentru dinamoviști, poate că unii se simt nedreptățiți. Da, meritat. E meritat. Da. Deci după cum s-a jucat în repriza a doua, după cum s-a jucat oricât de...